Te rog. Mulțumesc, doamnă profesor, pentru invitație și vă felicit pentru ce faceți aici. Așa pot să eu, care am trăit 10 ani în Iran, am fost impresionat de această cultură și îmi permit să vă dezamăne rumor mică că bășov behtar befahmand. Vreau să vă spun că este impresionantă și poezia nu este numai cea mai frumoasă parte a artei iraniene, este efectiv faptul de a fi persan în sine. Adică, de-a lungul secolelor, cum a făcut și Ferdowsi, a reînviat identitatea persană prin Shahnameh, dar au venit apoi invaziile mongole, apoi turcești și chiar în zilele noastre observăm că e o zonă foarte, foarte dificilă acolo. Efectiv, pentru iranieni, poezia nu este o artă, este identitatea lor în sine. Și ați văzut dumneavoastră acum pe domnișoara Sara intrat în altă lume, este ceva obișnuit acolo, adică fiecare iranian sau aproape fiecare an, dar foarte mulți dintre ei sunt efectiv îndrăgostiți total de ceea ce spunem noi poezie, dar noi ne gândim la poezia noastră românească. Pentru ei poezia este identitatea lor totală. Gândiți-vă că 200 de ani stăpâniți de arabi. Tocmai poezia i-a ținut în viață. Au urmat apoi invaziile mongole, care au masacrat milioane, orașe întregi. Isfahanul, pe care l-ați văzut atât de frumos, a fost total reconstruit după invaziile mongole. Și întotdeauna forța aceasta de renaștere a venit din poezie. Adică dacă i-ai luat iranianului poezia, atunci practic el și-a pierdut identitatea și l-ai distrus total. În momentul de față, Iranul este o țară mare și sunt foarte multe minorități naționale acolo. Sunt paluci, sunt turci, sunt arabi, sunt turcmeni. Dar dragostea pentru poezia persană este acea legătură care ține să vă imaginați un buchet de flori multicolore împreună. Este ceva ce eu n-am mai întâlnit în toată lumea asta aproape văzută, impresionant. Dragostea asta de poezie și faptul că astăzi se vorbește persana în Iran și se vorbește până în China, având în vedere și Afganistanul și Tajikistanul, se datorează în primul rând calității atât de frumoase, atât de înțelepciune a acestei poezii, cât și frumuseții ei. Este vorba de un element care nu s-a spus acum și trebuie să o fac eu ca istoric. Este vorba de poezia sufită, adică un curent în gândirea religioasă, hai să spunem medievală, care îți spune că trebuie să te apropii de Dumnezeu nu prin dogmă, cum o face clerul și biserica, cât prin dragoste față de Creatorul la toate cele care sunt pe lumea aceasta. Și întotdeauna aveți asta în minte, că fiecare iranian cu care veți întâlni vreodată și veți discuta este un mic poet în sine.